Aventurile legumelor de primăvară. Cine locuiește în grădină? Într-o dimineață însorită de primăvară din pământ a ieșit 3 prieteni veseli, Morcovelul Radu, Mazăria Bogdan și Salată Sofia. Ei trăiesc într-o grădină plină de flori și soare. Ce le place legumelor? Legumele iubesc lumina soarelui, picăturile de ploaie și zumzetul albinelor. Și copiii care au grijă de ele. Cresc și se fac mari. Zi de zi legumele cresc tot mai mari. Radu se întinde spre soare, Bogdan râde cu bobițele lui verzi, iar Sofia își deschide frunzele ca o pălărie verde. Este timpul recoltării. Când sunt mari, legumele sunt culese cu grijă. Copiii le pun în coș și pregătesc o supă delicioasă. Ce legumă îți place cel mai mult? Ghicește cine sunt. Sunt portocaliu și cresc sub pământ. Cine sunt? Sunt fragedă și verde, bună pentru salată. Cine sunt? Sunt verde și format din multe bobițe. Cine sunt?